Bang! Și am prins. Bună ziua, domnul Nicușor. Salutare, salutare. Am văzut că căutați pe aici prin cutii. De ce? Avem aici un capac original. Aoleu. Capac de? De BMW F. Deci motorul de N47 biturbo de 218 cai. N47 biturbo, nu? Da. Ok. Păi de ce schimb capacul? Îl schimbăm pentru că curge pe aici și din experiență am mai schimbat garnituri, dar n-au ținut câteva mii de kilometri și din nou. Și am preferat să luăm nou și neapărat original, după cum se vede. Da. Pentru că are și un filtru epurator. Ok. Probabil nici filtrul nu pot schimba până acum. Păi nu cred că e chiar un filtru ce se schimbă, dar să fac ceva de punere aici. Am înțeles. Și nu mai chiar își fac nici nu face treaba. funcția exact cum trebuie, da. Deci avem capac, garnitură, șuruburi noi. Aici neapărat o-ring nou dacă aveți la chestia aia unde se bagă ulei. Trebuie să puneți o-ring-ul, ăsta să-l verificați, adică racordul care se duce, flexibil. șaibe de foc noi și capacul neapărat strâns la cuplu. Deci se strânge cu cheia dinamometrică, să înțeleg. Exact, da. Am înțeles. Mașina în cauză este un 525, mi se pare, nu? 525, motor de 2000, N47. Am înțeles. Așa. Capacul de aici. Nu e nicio diferență pentru că l-am luat original. Garniturile pe astea sunt foarte întărite. Mașina are bine, dar 200. de ce n-ai pus aftermarket? Nu garantez pe așa ceva. Nu s-a dreptul la așa ceva. Adică trebuie scoase injectoarele, e ceva manoperă, nu se schimbă chiar în 2 minute și... Da. Clientul e foarte pretențios, iară. Bine, toată lumea e pretențioasă, unul care are o mașină de genul ăsta, mă gândesc și eu. Asta deci avem injectoarele demontate. Zi un pic, cineva mă întreba dacă se scriu injectoarele în momentul când le... Dacă respectați ordinea în care le-ați dat jos, nu se scriu. Am înțeles. Și bineînțeles să nu bateți foarte tare în ele când le scoateți. Dacă le bateți foarte tare... Adică să nu le scoți cu extractor. Exact, dacă le scoți, trebuie verificate, trimise la verificat, codate din nou, făcute. Șaibe de foc, bineînțeles, deci înlocuite, curățate și puse pastă din aia termică, neapărat. Am înțeles. E o pastă specială care se pune, o vaselină ceramică, nu? Da. Am înțeles, ok. Șuruburile astea bănuiesc că nu se schimbă ca la Mercedes. Da, se schimbă și astea. Deci se schimbă și astea. Și astea la fel strânse la cuplu, nu? Exact. Ok, și treaba rezolvată. Deci cam asta este momentul când schimbați capacul de la tachez de la BMW. Neapărat original. Deci dacă a început să piardă garnitura, cel mai bine schimbați capacul cu totul. Noi am pățit-o deja de vreo 2-3 ori. Da. Și de aia? Mai sunt colegi care explică lucrul ăsta. Cel puțin pe TikTok am văzut câțiva care spuneau același lucru. Am înțeles. Capac original, șaibe de foc la injectoare, șuruburi la injectoare, șuruburile... Suflați neapărat găurile, să nu cumva să crepați chiloasa. Dacă ajunge ulei acolo sau ceva, ăla nu se comprimă în momentul când strângeți și aveți bine, o problemă. Suflați, curățați. Iar noi am verificat toate furtunile de vacuum, că avem acces ca lumea aici, care sunt înlocuite, le înlocuim, ca să nu fie probleme după aceea pe parcurs. Deci cam asta este situația. În primul și în primul rând, curățenie maximă trebuie în zona unde vine montat capacul. Când montați aici să aveți grijă la furtunul ăsta de vacuum și la ăsta din spate, să nu-l strangulați cumva cu capacul, pentru că nu o să strângă capacul în primul rând și o să aveți erori. Am întâlnit să desfac la mașină și furtunul de spate să fie prins. Da. Da. Știi? Ok, deci cam despre asta e vorba. Este un seria 5 2013, un biturbo. Cam asta este. Uite, apropo de distribuție, distribuția a fost înlocuită la 190.000 în capăt. Și acum are 270.000 cam pe acolo. Și nu are nici pic de joc. Nici gram de joc. Pentru că s-a pus varianta rectificată de distribuție, adică patine pline. Cei care montează știu despre ce spun. Am înțeles. Bineînțeles, totul pe original. Ok. Ulei
folosit de la mașina de când a fost nouă, numai ulei original BMW. Mulți nu o laudă, dar nu sunt depuneri, poți să arăți? Nu sunt depuneri, nu consumă ulei. Nu consumă ulei înseamnă că e un ulei bun. Corect. Din punctul meu de vedere, uitați cum arată. Am desfăcut motor care spun ei că o mers pe Motul sau pe Lucky Morley sau pe alte, nu mai dau nume, care arăta mult mai rău și consuma ulei și alte și alte și alte. Bun. După aceea o să facem și o curățare a acestui praf aici deasupra, că asta este. Da. Bun. Eu sunt Adi Calu, el e Nicușor Cătană. Vă salutăm. Vorba mea, să auzim de bine și spor la treabă, care faceți prin garaje, care faceți pe acasă, ce știu, care faceți la service. Asta este.